În lagărul de concentrare Ravensbrück au fost ucise peste 90.000 de femei, iar Dorothea Binz a fost una dintre principalele responsabile pentru acest iad. Numele ei a devenit un simbol al terorii. Încă de la început a manifestat o brutalitate de neoprit, selecta deținutele pentru experimente medicale, ordona torturi și împingea femeile neajutorate către camerele de gazare. Ceea ce începuse ca un simplu post în bucătărie a transformat-o în cea mai temută gardiană a lagărului, executând moartea cu o răceală absolută, fără compasiune și fără remușcări. Munca ei nu avea limite, iar violența a fost dusă până la ultimele consecințe. Cum a putut o tânără obișnuită să devină un călău de neoprit? Ce s-a întâmplat în mintea ei de a ajuns să împingă violența până la aceste limite? De ce au ales OSS-urile pe ea pentru a pune în aplicare cruzimea cea mai extremă? Viață timpurie și influența nazistă, drumul către Ravensbrück. Dorothea Binz s-a născut la 16 martie 1920 în Düsterlache, un mic sat din apropiere de Ravensbrück, în provincia Brandenburg. Fiind a doua fiică a unui modest asistent tehnic silvic, nimic din primii ani de viață nu prevestea figura de cruzime în care avea să se transforme. Mama sa administra o pepinieră și terenuri agricole, oferind familiei o viață stabilă, fără traume evidente sau lipsuri extraordinare. Copilăria lui Binz s-a desfășurat într-o Germanie devastată de consecințele primului război mondial. Tratatul de la Versailles impusese sancțiuni economice și teritoriale severe națiunii, generând o profundă frustrare în rândul populației. Republica de la Weimar, înființată în 1918, lupta pentru a menține stabilitatea politică, în timp ce hiperinflația devora economiile a milioane de cetățeni, transformând averile în hârtie fără valoare în doar câteva zile. Șomajul masiv crea o atmosferă de disperare în care soluțiile extreme începeau să câștige popularitate. Pe fondul umilirii naționale și al crizei economice, au luat naștere mișcări radicale, printre care și Partidul Național Socialist Muncitoresc German, condus de Adolf Hitler. Discursul său combina resentimentul față de înfrângerea militară, respingerea impunerilor străine și identificarea dușmanilor interni ca fiind responsabili pentru suferințele Germaniei. Antisemitismul prezent istoric în Europa a fost instrumentalizat la o scară fără precedent. La 30 ianuarie 1933, când Binz avea doar 13 ani, Hitler a preluat puterea ca cancelar al Germaniei. Acest moment a marcat un punct de cotitură nu doar pentru țară, ci și pentru formarea ideologică a unei întregi generații. Adolescența lui Binz a coincis exact cu transformarea radicală a statului german într-o dictatură totalitară care urma să controleze fiecare aspect al vieții publice și private. Mașina de propagandă condusă de Joseph Goebbels a transformat radical societatea germană. Prin controlul absolut asupra mass-mediei, artei, educației și divertismentului, regimul nazist a creat un cult al personalității în jurul lui Hitler. Chipul său era omniprezent, portrete în clădiri publice, pe timbre, monede și afișe de propagandă. În școli, educația tradițională a fost înlocuită cu îndoctrinarea național-socialistă. Elevii învățau pe de rost discursuri și ode dedicate Führerului ca parte a curiculumului oficial. Străzile și piețele erau redenumite în cinstea eroilor partidului, iar salutul Heil Hitler devenise o obligație zilnică. Pentru fete precum Dorothea, educația era clar orientată spre roluri de gen tradiționale, dar căpătase și o dimensiune politică. Idealul nazist al femeii combina virtuțile casnice cu devotamentul ideologic. Sistemul educațional pregătea tinerele să devină soții și mame care să crească noua generație a rasei ariene, contribuind astfel la grandoarea rasială a Germaniei. Liga Fetelor Germane, Bund Deutscher Mädel, era un instrument cheie pentru îndoctrinarea adolescentelor. Această organizație, ramura feminină a Hitlerjugend, forma fetele conform idealului feminin nazist, sănătoase fizic, loiale regimului și pregătite pentru rolul de mame. Activitățile combinau antrenamentul fizic, instruirea casnică și educația ideologică. Deși nu există dovezi directe că Binz ar fi fost membră, majoritatea fetelor de vârsta ei făceau parte din aceste structuri.
Pe măsură ce Binz ajungea la adolescență, regimul nazist implementa rapid politici antisemite. Primul lagăr de concentrare Dachau a fost deschis în martie 1933, la doar 2 luni după ce Hitler a preluat puterea. Inițial destinat opozanților politici, a început rapid să găzduiască și alte grupuri persecutate. Legile de la Nürnberg din 1935 au privat evreii germani de cetățenie și au interzis căsătoriile între evrei și neevrei, instituționalizând discriminarea rasială. Persecuția s-a intensificat treptat. Între 1933 și 1939, aproximativ 304.000 de evrei au părăsit Germania, fugind de ostilitatea în creștere. Cei rămași au fost privați sistematic de drepturi, excluși din profesii, li s-au confiscat afacerile, li s-au impus restricții de circulație și au fost segregați în toate domeniile vieții sociale. Noaptea de cristal, Kristallnacht, din noiembrie 1938 a reprezentat o nouă fază a violenței antievreiești. În timpul acestui pogrom organizat, sinagogi au fost incendiate, magazine evreiești distruse, iar mii de persoane au fost arestate și trimise în lagăre. Când au avut loc aceste evenimente, Binz avea 18 ani, o vârstă la care valorile și viziunea sa asupra lumii fuseseră deja formate aproape complet sub influența regimului nazist. Izbucnirea celui de-al doilea război mondial în septembrie 1939 a accelerat radicalizarea regimului. Extinderea teritorială a Germaniei a permis aplicarea politicilor de persecuție la nivel continental. Sistemul lagărelor de concentrare a fost extins pentru a găzdui deținuți din întreaga Europa ocupată, iar soluția finală a început treptat să prindă contur ca un plan de exterminare sistematică. Într-o atmosferă de naționalism extrem, supremație rasială și normalizarea violenței politice, tânăra Dorothea Binz a făcut pasul care avea să-i decidă destinul. În august 1939, pe când avea 19 ani și Europa era pe marginea războiului, ea a aplicat pentru un post în noul lagăr de concentrare Ravensbrück. Ravensbrück, drumul către o executantă voluntară a morții. În vara anului 1939, în timp ce Germania se pregătea de război, Dorothea Binz a luat o decizie care i-a schimbat definitiv cursul vieții. În mărturia oferită mai târziu în instanță, ea a declarat că dorea să evite munca în fabricile de armament, muncă ce devenise tot mai comună pentru femei după mobilizarea bărbaților. Din acest motiv, ea a cerut un post în bucătăria lagărului Ravensbrück, deschis cu doar câteva luni înainte. Cum postul din bucătărie fusese deja ocupat, Binz a fost angajată ca supraveghetoare. Ravensbrück era o excepție în sistemul lagărelor de concentrare naziste. Era singurul lagăr principal conceput exclusiv pentru femei. Situat la aproximativ 90 de kilometri nord de Berlin, pe malul pitoresc al lacului Schwetze, peisajul natural contrasta violent cu suferința care avea să urmeze acolo. Lagărul era administrat de unitatea SS Totenkopf-Verbände și era supravegheat de ofițeri bărbați și aproximativ 150 de supraveghetoare femei. Acestea erau numite Aufseherinnen și erau recrutate din rândul populației civile, atrase de condițiile de muncă relativ bune și de salariile mai mari decât cele oferite în alte domenii. Spre deosebire de membrii SS de sex masculin, ele nu erau oficial membre ale organizației, dar lucrau direct sub comanda acesteia. În primele luni petrecute în lagăr, Binz a îndeplinit sarcini relativ simple. Între octombrie și noiembrie 1939, ea a supravegheat 10 deținute care lucrau într-un atelier de prelucrare a lemnului. Până în mai 1940, a fost responsabilă de supravegherea deținutelor care transportau cărbuni, descărcau cărămizi, curățau molozul, spălau podele, desfășurau activități administrative în construcții, se ocupau de grădinărit și de alocarea forței de muncă. Din aceste atribuții timpurii nu se putea anticipa cruzimea pe care avea să o manifeste ulterior. Structura lagărului Ravensbrück reflecta organizarea sistematică a lagărelor de concentrare naziste.
Deținuții trăiau în barăci supraaglomerate în condiții sanitare dezastruoase. Hrana era intenționat insuficientă. Pâine neagră, supă diluată cu apă, uneori legume rădăcinoase și ocazional o cafea de înlocuire fără valoare nutritivă. Programul de muncă se desfășura de la răsărit până la apus, indiferent de condițiile meteo. Printre deținuți a fost implementat un sistem ierarhic în care unii au fost desemnați capos, aveau rolul de a supraveghea munca colegilor lor în schimbul unor mici privilegii. Acest mecanism a dus la crearea de diviziuni interne și a redus la minimum posibilitatea unei rezistențe organizate. Deținuții erau clasificați prin triunghiuri colorate cu sute pe hainele lor. Roșu pentru deținuții politici, verde pentru criminalii de drept comun, negru pentru persoane antisociale, roz pentru homosexuali, violet pentru martorii lui Jehova și galben pentru femeile evreice. Un moment de cotitură în cariera lui Binns a venit în august sau septembrie 1940. Atunci a fost promovată ca adjunctă a responsabilului blocului de izolare, cunoscut sub numele de bunker. Această unitate funcționa ca centru disciplinar pentru pedepsirea prizonierilor care încălcau regulile lagărului. În această nouă funcție, Binns lucra direct sub conducerea Mariei Mandel, una dintre cele mai crude figuri ale sistemului lagărelor naziste. Originară din Austria, Mandel a intrat în serviciul lagărelor în 1938 și a devenit rapid notorie pentru brutalitatea sa extremă. Sub îndrumarea ei, Binns a învățat nu doar să impună disciplina, ci și să o aplice prin metode din ce în ce mai brutale. Violența nu mai era un mijloc, ci devenise un scop în sine, un instrument de dominație bazat pe teroare absolută. În aprilie 1941, Binns s-a alăturat oficial partidului nazist, afirmându-și în mod clar loialitatea ideologică. Acest act nu era doar simbolic, reprezenta o identificare completă cu principiile național-socialismului și o disponibilitate activă de a participa la aplicarea celor mai extreme politici ale acestuia. Ulterior, în aprilie 1942, când Mandel a fost promovată ca supraveghetoare principală, Oberofseherin, Binns a fost numită responsabilă a bunkerului. În noul său rol, responsabilitățile lui Binns s-au extins considerabil. Dincolo de gestionarea pedepselor aplicate deținuților, a început să participe și la selecția femeilor pentru experimente medicale. Aceste experimente aveau loc fără consimțământ, deseori fără anestezie, și includeau testarea sulfonamidelor, transplanturi osoase, sterilizări și alte intervenții care cauzau leziuni permanente sau moarte. Lipsa de empatie a lui Binns în alegerea victimelor reflecta clar gradul său de dezumanizare. Procesul de transformare al lui Binns a atins apogeul în iulie 1943. Atunci a fost neoficial promovată ca adjuncta supraveghetoarei principale, iar în februarie 1944 poziția i-a fost oficializată. Din această funcție a fost responsabilă cu instruirea și repartizarea a peste 100 de supraveghetoare. Rolul ei a depășit violența directă, devenise instructor care transmitea altora metodele de control și cruzime pe care ea însăși le perfecționase. Sub conducerea lui Binns, Ravensbrück a devenit un centru de formare major pentru aproximativ 3500 de supraveghetoare. Acestea au fost ulterior repartizate nu doar în Ravensbrück, ci și în alte lagăre naziste. Această unitate a devenit o academie a terorii, unde noile supraveghetoare învățau tehnici de supraveghere, pedepsire și control psihologic al prizonierilor. Printre elevele sale se numărau unele dintre cele mai crude figuri din sistemul lagărelor naziste, cum ar fi Irma Gresche, cunoscută pentru atrocitățile comise la Auschwitz. La doar 20 de ani, Gresche a devenit supraveghetoarea principală a lagărului de femei din Birkenau și a fost poreclită îngerul morții pentru sadismul ei. Influența lui Binns în instruirea unor supraveghetoare precum Gresche a multiplicat exponențial amploarea cruzimii pe care ea o simboliza. Binns a implementat tehnici sistematice de spălare a creierului pentru a transforma femei obișnuite în executori eficienți.
Recrutele începeau cu sarcini minore, cum ar fi supravegherea, și erau treptat atrase în acte de violență tot mai brutale. Ele învățau cum să dezumanizeze deținuții, să aplice violența fără ezitare morală și să folosească frica drept principal mijloc de control. Instruirea combina prelegeri teoretice despre ideologia rasială nazistă cu aplicarea practică a tehnicilor de supunere. În timpul antrenamentului, supraveghetoarele trebuiau să demonstreze capacitatea de a menține disciplina prin pedepse corporale și să participe direct la interogatorii și tortură. Cei care ezitau sau arătau compasiune erau ridiculizați, în timp ce cei care dădeau dovadă de cruzime erau recompensați cu laude și promovări. Astfel, Ravensbrück a devenit un loc pe care mulți supraviețuitori l-au numit școala violenței, un centru în care femei obișnuite erau transformate în instrumente ale terorii de stat. Prin acest mecanism de reproducere a fricii, influența lui Binz a depășit propriile ei acțiuni directe. Prin intermediul elevelor sale, influența ei s-a răspândit în întregul sistem al lagărelor naziste, perpetuând o cultură a cruzimii care a afectat zeci de mii de prizonieri. Domnia fricii, cruzimea necontenită a Dorotheei Binz în Ravensbrück. După ce și-a consolidat poziția de adjunctă a supraveghetoarei principale, Dorothea Binz a transformat Ravensbrück într-un teatru al terorii metodice și reci. Prezența ei în lagăr era suficientă pentru a stârni tăcere imediată și o schimbare totală a atmosferei. Prizonierii încremeneau de teamă, știind că orice mișcare sau zgomot putea duce la o pedeapsă brutală, uneori chiar la moarte. Una dintre primele măsuri pe care le-a luat a fost întărirea apelurilor zilnice, cunoscute sub numele de apel. Aceste inspecții aveau loc de 2 sau 3 ori pe zi, indiferent de vreme, iar prizonierii erau forțați să stea nemișcați ore în șir în piața centrală a lagărului, Appellplatz. Nu li se oferea mic dejun, doar câteva înghițituri de apă înainte de apel, iar statul jos, vorbitul sau chiar contactul vizual erau interzise. Eficiența rece și necruțătoare a acestor apeluri consta în capacitatea lor de a rupe fizic și psihologic prizonierii. Iarna, femeile slăbite, în stare de subnutriție, prizonierii erau adesea forțați să stea în picioare, nemișcați, în temperaturi sub 0 grade, fără haine adecvate pentru frig. Vara, căldura sufocantă și deshidratarea duceau frecvent la leșin. Orice semn de slăbiciune atrăgea aproape întotdeauna pedepse suplimentare, creând un cerc vicios al suferinței. După apelurile brutale, prizonierii erau trimiși la muncă forțată în diverse facilități din interiorul sau din afara lagărului. Mulți lucrau în fabricile Siemens, unde produceau componente electrice pentru mașina de război germană. Alții erau repartizați în construcții, agricultură sau producție textilă. La prânz primeau doar o rație minimă de pâine, insuficientă pentru a compensa efortul fizic. Condițiile sanitare din Ravensbrück erau intenționat menținute la un nivel mizerabil. Barăcile nu aveau instalații igienico-sanitare corespunzătoare, iar toaletele comune erau insuficiente pentru numărul mare de prizonieri. Apa pentru igienă personală era extrem de limitată, iar ocaziile de a spăla hainele erau aproape inexistente. Aceste condiții, combinate cu subnutriția cronică, au dus la răspândirea unor epidemii mortale, tifos, tuberculoză și dizenterie, care făceau victime în mod constant. Binz patrula zilnic Ravensbrückul, aproape ca într-un ritual. Îmbrăcată în uniformă neagră, cu biciul în mână, era însoțită de un ciobănesc german antrenat să atace la comandă. Strategia ei principală era să inducă teroare prin impredictibilitate. Nu avea nevoie de niciun motiv special pentru a pedepsi. O abatere minoră de la disciplină, sau chiar o alegere aleatorie, era suficientă pentru a transforma pe cineva în ținta furiei sale. Dagmar Hova, o supraviețuitoare cehă, relatează unul dintre cele mai înspăimântătoare episoade de cruzime ale lui Binz. În timpul unei inspecții a muncii, Binz a considerat că o deținută nu muncea suficient. S-a apropiat fără un cuvânt, a pălmuit-o și a trântit-o la pământ. Apoi a ridicat un topor și i-a distrus complet fața prin lovituri repetate. Satisfăcută și-a șters cizmele pline de sânge de fusta victimei,
Apoi s-a urcat pe bicicletă și a plecat, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. O altă supraviețuitoare, Olga Galava, descrie cum Binz și-a folosit câinele ca instrument de execuție. Când a văzut o prizonieră căzând de oboseală, Binz a lovit-o intenționat cu bicicleta. Apoi i-a dat comanda câinelui, ciobănescul german antrenat să ucidă. Acesta a sfâșiat prizoniera în timp ce Binz privea impasibilă. Astfel de atacuri nu erau excepții, ci parte a unui sistem organizat de intimidare și pedeapsă. Centrul regimului de teroare al lui Binz era locul cunoscut sub numele de bunker. Aici erau aplicate pedepse exemplare împotriva deținutelor suspectate de încălcări disciplinare. Clădirea, izolată de restul lagărului, servea drept spațiu de detenție și tortură. Femeile trimise acolo erau dezbrăcate și închise în celule individuale, fără hrană sau pături. Deținuții erau udați în mod regulat cu apă rece sub presiune ridicată, fiind forțați să reziste temperaturilor sub 0 grade. Biciuirea era elementul central al sistemului de pedeapsă din bunker, în care prizonierii primeau 25, 50 sau chiar 75 de lovituri consecutive. Pentru aceasta era folosită o platformă specială de tortură. Picioarele deținutului erau fixate cu cleme din lemn, iar capul era înfășurat într-o pătură pentru a înăbuși țipetele. Această pedeapsă era concepută nu doar pentru a provoca durere extremă, ci și pentru a maximiza umilința. Martha Welt, o țărancă germană arestată pentru relația sa cu un muncitor polonez, încălcarea legilor rasiale naziste, a relatat astfel experiența ei în bunker. Dorotea Binz mi-a citit ordinul de arestare și pedeapsa, 2 serii de 25 de lovituri cu biciul. Apoi comandantul Suhren m-a urcat pe platforma de tortură. Picioarele mi-au fost fixate cu cleme de lemn, rochia mi-a fost ridicată peste cap. Nu aveam lenjerie intimă, deoarece am fost obligată să o dau jos înainte de a ieși din baracă. Capul mi-a fost înfășurat într-o pătură. Am încercat să trag aer adânc în piept în timp ce mă legau, pentru a slăbi legăturile, dar și-au dat seama și-au strâns și mai tare. Apoi mi s-a ordonat să număr cu voce tare loviturile, dar am reușit doar până la 11. După ce s-a terminat, abia mai puteam sta în picioare. În 1944, când la Ravensbrück a fost construită o cameră de gazare, Binz a început să participe activ la selecția deținuților. Cei care nu mai puteau munci din cauza oboselii sau a bolii erau etichetați pentru tratament special, un eufemism pentru execuție. Acest proces era efectuat într-un mod rece și birocratic, eficiența lagărului fiind pusă mai presus decât compasiunea umană. Camera de gazare a fost instalată într-o clădire mică lângă crematoriu și a devenit operațională în ianuarie 1945. Anterior, prizonierii selectați erau trimiși în lagăre precum Auschwitz sau Bernburg, unde erau exterminați. După ce execuțiile au putut fi efectuate pe loc, Binz a început să se implice direct în selecția victimelor pentru acțiunile speciale. Potrivit mai multor mărturii, Binz nu se limita doar la violență fizică, ci abuza sexual și anumite deținute. Sexualizarea violenței făcea parte din arsenalul său de control și teroare. În același timp întreținea o relație amoroasă cu ofițerul SS Edmund Breuning, adjunctul comandantului Fritz Suren, locuind împreună cu el în afara lagărului până în decembrie 1944. Ulterior, Breuning a fost transferat la Buchenwald. Mai mulți martori au relatat că Binz și Breuning împărtășeau un interes bolnăvicios pentru violență. Au fost văzuți de nenumărate ori asistând la torturi și execuții, râzând împreună sau manifestându-și afecțiunea reciprocă. Această relație deviantă, construită pe suferința altora, este emblematică pentru pierderea completă a umanității de către unii dintre autorii atrocităților din regimul nazist. Binz a jucat de asemenea un rol esențial în instruirea viitoarelor femei gardian, transmițându-le metodele sale de teroare. Prin demonstrații practice, ea le-a învățat pe noile recrutate cum să mențină controlul prin violență sistematică. Elevele ei învățau să identifice semnele de slăbiciune la deținute și să răspundă cu o violență excesivă,
menținând o atmosferă de teamă absolută. Pe durata în care Dorothea Binns a supravegheat Ravensbrück, aproximativ 132.000 de femei au trecut prin acest lagăr de concentrare. Printre acestea se aflau poloneze, sovietice, nemțoaice, evreice, țigănci și prizonieră din aproape toate țările ocupate de Germania. Dintre ele, peste 92.000 au murit din cauza condițiilor inumane, a execuțiilor directe sau a selecției pentru camerele de gazare. Mintea unui monstru, profilul psihologic al Dorotheei Binns. Transformarea Dorotheei Binns dintr-o tânără obișnuită într-o călău nemiloasă ridică întrebări profunde despre natura umană. Ce factori psihologici au permis această transformare? A fost ea doar rezultatul îndoctrinării naziste sau existau deja în personalitatea ei tendințe sadice? Analiza comportamentului ei la Ravensbrück permite înțelegerea parțială a mecanismelor psihologice care au dus la evoluția spre o cruzime extremă. Îndoctrinarea ideologică din adolescență i-a oferit baza cognitivă pentru comportamentele ulterioare. Sistemul educațional nazist promova superioritatea rasei ariene și obediența necondiționată ca virtuți supreme. Propaganda îi înfățișa pe evrei și pe alte grupuri persecutate ca o amenințare existențială pentru Germania și justifica eliminarea lor ca un act patriotic. Într-un asemenea climat, violența a devenit treptat un mijloc politic legitim și normalizat. Odată intrat în sistemul lagărelor de concentrare, Binns a trecut printr-un proces de insensibilizare emoțională. Primele acte de brutalitate au produs probabil conflicte interioare, dar prin repetiție, aceste fapte au devenit mai ușor de suportat psihologic. Recompensele și recunoașterea primite de la superiori au întărit pozitiv comportamentul violent, formând un ciclu în care violența era asociată cu statut și putere, și deci încurajată. Un element decisiv în evoluția ei psihologică a fost deumanizarea sistematică a victimelor. Regimul nazist i-a clasificat pe prizonieri drept ființe inferioare, lipsite de valoare intrinsecă, tratându-i ca pe niște obiecte. Această percepție i-a permis unor călăi precum Binns să se distanțeze emoțional de suferința cauzată, considerând acțiunile lor nu ca acte de cruzime, ci ca parte a administrării sistemului. Puterea absolută asupra altora a accelerat și mai mult degradarea ei morală. Așa cum arată experimente psihologice precum cel al închisorii Stanford, indivizii care dețin autoritate nelimitată sunt tentați în timp să abuzeze de ea. La Ravensbrück, comportamentul lui Binns nu era supus niciunei constrângeri externe. Dimpotrivă, brutalitatea era activ încurajată de ierarhia lagărului. Relația ei cu Edmund Breuning scoate la iveală un alt aspect tulburător, întărirea socială a comportamentului deviant. Cei doi împărtășeau nu doar intimitate personală, ci și o fascinație comună pentru suferința altora. Această dinamică a contribuit la normalizarea și mai accentuată a comportamentului sadic, creând un microcosmos în care cruzimea funcționa ca mijloc de legătură. Într-un mediu în care gardienii concurau în brutalitate, granițele morale deveneau tot mai neclare. Binns nu doar repeta acte de cruzime, ci introducea inovații în modul de aplicare a acestora, câștigând astfel recunoaștere în cadrul ierarhiei din lagăr. Sadismul ajunsese să funcționeze ca o monedă socială și profesională. Studiile psihologice asupra autorilor Holocaustului au identificat mai multe mecanisme care permit participarea la brutalitate. Unul dintre cele mai importante este compartimentarea psihologică, compartmentalization, capacitatea de a separa complet diferitele aspecte ale vieții. Această abilitate le permitea persoanelor precum Binns să manifeste o cruzime extremă la locul de muncă, menținând în același timp relații aparent normale în afara lagărului. Această divizare psihologică se reflecta în comportamentul ei zilnic. Binns putea tortura o deținută până la moarte, apoi să meargă la o cină romantică cu Breuning. Datorită acestei compartimentări, ea își putea păstra o imagine de sine pozitivă, în ciuda implicării în acte de cruzime. Limbajul eufemistic al regimului nazist
contribua și el la acest proces. Termeni precum tratament special, adică omor, relocare, adică trimitere în lagărele morții, sau măsuri punitive, adică tortură, creau o distanță psihologică între acțiune și consecințele sale reale. Binns acționa în cadrul acestui limbaj tehnic care mască realitatea. Un alt aspect psihologic al sadismului său era plăcerea derivată din deținerea puterii absolute. Potrivit mărturiilor supraviețuitorilor, Binns părea deosebit de încântat atunci când victimele manifestau frică extremă. Capacitatea de a genera teamă îi confirma sentimentul de atotputernicie, întărindu-i comportamentul abuziv printr-un mecanism de recompensare. Relația ei cu Browning este unul dintre cele mai tulburătoare aspecte ale profilului ei psihologic. Multe mărturii susțin că Binns simțea excitare sexuală în timp ce asista la scene de biciuire în Ravensbrück. Cei doi erau adesea văzuți plimbându-se prin lagăr, observând tortura și manifestând afecțiune reciprocă. Această îmbinare între violență și dorință sexuală indică o distorsionare profundă a instinctelor umane. Transformarea lui Binns simbolizează plasticitatea naturii umane în condiții extreme. Studiile arată că mulți dintre autorii Holocaustului nu prezentau inițial trăsături psihopatice. Ceea ce este cel mai înfricoșător în cazul lui Binns este tocmai faptul că la început părea normală și exact acest lucru, că în anumite condiții sociale și instituționale, oamenii obișnuiți pot să se transforme în executanți ai unor acte inumane. În timpul procesului său, Binns a arătat o remarcabilă lipsă de remușcări. Când a fost întrebată despre tratamentul brutal aplicat prizonierelor, a răspuns că preferau asta decât să fie private de mâncare. Această afirmație relevă o profundă distorsiune morală, nu doar că justifica violența, ci o prezenta ca o alternativă preferabilă. Incapacitatea ei de a recunoaște gravitatea propriilor acțiuni reflectă succesul procesului de dezumanizare. Victimele încetaseră să mai fie percepute ca ființe umane complete, cu drept la demnitate și viață. Comportamentul lui Binns evidențiază de asemenea elemente ale ceea ce psihologii denumesc identificare cu agresorul. Fiind intrată în sistemul concentraționar la o vârstă fragedă, probabil că a interiorizat normele violente ca mecanism de adaptare, adoptând perspectiva superiorilor săi pentru a-și reduce propriul conflict intern. În timp, această identificare a devenit parte integrantă a identității sale. Structura ierarhică a lagărului îi întărea constant comportamentul. Spre deosebire de lagărele de exterminare, unde crima era industrializată și relativ anonimă, în lagăre precum Ravensbrück, violența era adesea personală și directă. Gardienele precum Binns aveau contact permanent cu prizonierele, stabilind relații de putere în care cruzimea funcționa ca un instrument de control cotidian. Este revelator faptul că Binns, spre deosebire de alte gardiene care prezentau o anumită inconsistență în cruzimea lor, menținea un comportament sadic constant. În timp ce unele supervizoare arătau ocazional mici gesturi de umanitate, mărturiile despre Binns nu reflectă astfel de fluctuații. Această consecvență sugerează o interiorizare completă a ideologiei naziste și o profundă transformare psihologică ce a eliminat barierele morale convenționale. Această combinație de factori, îndoctrinare ideologică, dezumanizarea victimelor, putere fără limite, întărire socială, compartimentare psihologică și gratificarea sadismului, explică parțial cum o tânără de 19 ani s-a transformat într-unul dintre cele mai temute simboluri ale cruzimii naziste în doar 5 ani. Eliberarea, fuga sau moartea, capturarea Dorotheei Binns. La începutul anului 1945, înfrângerea celui de-al treilea Reich era iminentă. Armata Roșie înainta implacabil din est, în timp ce forțele aliate presau din vest. Pentru ofițerii și gardienele sistemului de lagăre nazist, numărătoarea inversă începuse. La Ravensbrück situația se deteriora rapid. Supraaglomerarea extremă, combinată cu o lipsă severă de hrană și medicamente, genera un mediu din ce în ce mai haotic. Bombardamentele aliaților intensificau tensiunea, în timp ce personalul lagărului primea rapoarte despre avansul armatei sovietice pe teritoriul german.
Acest lagăr, conceput inițial pentru 6.000 de femei, găzduia deja peste 45.000 de femei în condiții devastatoare. În ultimele luni ale războiului, numărul morților a crescut vertiginos. Sute de femei mureau zilnic din cauza bolilor, a malnutriției și a tratamentului brutal care continua în ciuda înfrângerii iminente. Conștienți de soarta care îi aștepta dacă ar fi fost capturați, administratorii lagărului au recurs la măsuri disperate. Una dintre ele a fost evacuarea parțială prin așa numitele marșuri ale morții, în cadrul cărora mii de deținuți au fost forțați să meargă pe jos în condiții extreme, spre alte lagăre mai îndepărtate de frontul de est. Aceste marșuri erau în esență execuții în masă amânate. Începând cu începutul anului 1945, deținuții slăbiți de ani de subnutriție și abuzuri erau obligați să parcurgă zeci de kilometri pe zi fără hrană suficientă sau protecție împotriva iernii aspre. Cei care cădeau de epuizare erau executați pe loc. Cei care supraviețuiau ajungeau în tabere la fel de letale. Crucea Roșie suedeză, sub conducerea conțelui Folke Bernadotte, a reușit să negocieze cu Heinrich Himmler eliberarea unui număr de deținuți de origine scandinavă. Între martie și aprilie 1945, sute de femei din Danemarca și Norvegia au fost evacuate cu așa numitele autobuze albe, fiind astfel salvate de la o moarte sigură. Totuși, marea majoritate a deținuților nu a avut această șansă. Femeile rămase în Ravensbrück erau în mare parte prea bolnave sau prea slăbite pentru a putea fi evacuate. Aproximativ 3500 de femei, bărbați și copii au fost abandonați la voia întâmplării, în timp ce personalul lagărului se pregătea de fugă. Zilele de final au fost deosebit de brutale. Execuții improvizate ale martorilor potențiali și distrugerea sistematică a documentelor. În mijlocul acestui haos și al disperării, Dorothea Binz a decis să fugă înainte de sosirea trupelor sovietice. Spre deosebire de ofițerii fanatici care au rămas la post din loialitate ideologică sau resemnare, Binz a ales autoprotejarea. Femeia care condușese cu teroare timp de ani de zile se temea acum de răsplata propriilor acțiuni. Și-a dat jos uniforma SS, simbolul autorității sale dictatoriale, și-a îmbrăcat haine civile pentru a se amesteca printre refugiații din Germania. Cu acte de identitate false în mână s-a îndreptat spre vest, încercând să ajungă în zona controlată de aliații occidentali, unde se credea că tratamentul față de criminalii de război era mai blând decât în zona sovietică. Destinația ei era Hamburg. În acest oraș port, spera să se piardă în mulțimea refugiaților care fugeau din calea înaintării sovietice. Ca mulți alți ofițeri SS, încerca să-și construiască o identitate falsă, să se îndepărteze de trecutul ei din Ravensbrück și să înceapă o viață nouă, sub anonimat, profitând de haosul administrativ de după război. Pe 30 aprilie 1945, în ziua în care Adolf Hitler s-a sinucis în bunkerul său din Berlin, Armata Roșie a eliberat în cele din urmă lagărul de la Ravensbrück. Ceea ce au găsit soldații sovietici a fost o scenă de disperare. Barăci pline cu femei aflate la limita supraviețuirii, gropi comune acoperite superficial și dovezi ale torturii sistematice. Multe dintre supraviețuitoare erau prea slăbite pentru a se ridica, dar în timp ce primeau îngrijiri medicale de urgență, relatau infernul trăit sub domnia terorii impusă de Binz și celelalte gardiene. Identificarea și arestarea celor responsabili pentru aceste crime a devenit o prioritate absolută pentru forțele aliate. Declarația de la Moscova, semnată în octombrie 1943, prevedea ca criminalii de război naziști să fie judecați în țările unde au comis faptele. Pentru a pune în aplicare acest principiu, au fost formate echipe speciale pentru identificarea și urmărirea ofițerilor SS și a personalului din lagărele de concentrare. Fotografiile și descrierile detaliate ale autorilor au fost distribuite între unitățile aliate. Mărturiile supraviețuitoarelor au fost esențiale pentru identificarea unor figuri notorii precum Binz. Interogarea fostelor deținute eliberate a oferit indicii despre rutele de fugă și locurile posibile de ascundere.
pe 3 mai 1945, la doar câteva zile după eliberarea lagărului Ravensbrück, destinul lui Binz a fost pecetluit. În timpul unui control de rutină în Hamburg, armata britanică a arestat-o. În ciuda deghizării, o fostă deținută a recunoscut-o. Femeia care terorizase mii de persoane timp de ani întregi a înțeles că nu mai putea fugi și s-a predat aproape fără rezistență. Binz a fost transferată inițial la un centru de detenție din Recklinghausen. Acolo se aflau și alți ofițeri arestați și gardiene care așteptau începerea proceselor pentru crime de război. În timpul interogatoriilor preliminare, ea a afișat aceeași expresie impasibilă ca și în Ravensbrück. Asemenea altor criminali de război naziști, Binz a negat cele mai grave acuzații și a minimalizat rolul său în lagăr. A recunoscut ocazional că a aplicat palme sau a recurs la violență ușoară pentru menținerea disciplinei, dar a negat categoric implicarea în torturi sistematice, crime sau selecții pentru camerele de gazare. Această atitudine de negare parțială contrasta puternic cu numeroasele mărturii care o descriau drept una dintre cele mai temute figuri din Ravensbrück. Pe durata detenției sale, autoritățile aliate au continuat să adune probe pentru proces. Au fost colectate sute de mărturii ale supraviețuitorilor, iar documentele administrative ale lagărului care nu fuseseră distruse au fost recuperate pentru a pregăti actul oficial de acuzare. Procedura a fost una extrem de riguroasă, aliată ideii că, spre deosebire de ceea ce s-a întâmplat după primul război mondial, de această dată responsabilii pentru crime de război urmau să se confrunte pe deplin cu justiția. Procesul final, condamnarea și execuția Dorotei Binz. Pe 5 decembrie 1946, la mai bine de un an după capitularea Germaniei, a început primul proces Ravensbrück. Tribunalul militar britanic, înființat la Hamburg, a reunit 16 inculpați, foști membri ai personalului lagărului, pentru a răspunde pentru crime împotriva umanității. Printre aceștia se afla Dorothea Binz, în calitate de inculpată cu numărul 10, acuzată de tortură, crime și tratamente inumane aplicate prizonierelor. Acest proces făcea parte dintr-un efort juridic fără precedent. După procesul principal de la Nürnberg împotriva liderilor naziști de rang înalt, puterile aliate au inițiat proceduri separate pentru a judeca făptuitori de rang inferior, dar implicați direct în aplicarea atrocităților. Procesul Ravensbrück a fost unul dintre primele care s-au concentrat exclusiv pe crimele comise într-un singur lagăr de concentrare. Tribunalul era compus din ofițeri britanici cu pregătire juridică sub conducerea generalului major H.P.M. Berney Ficklin. Acuzarea, condusă de majorul Stuart, a adunat o amplă documentație și a localizat zeci de martori dispuși să depună mărturie despre crimele comise în Ravensbrück, în ciuda traumei provocate de retrăirea acestor experiențe. Timp de aproape 2 luni, tribunalul a ascultat mărturii tulburătoare. Supraviețuitoare de diverse naționalități au descris brutalitatea cotidiană din lagăr, identificând fiecare acuzat și detaliind implicarea lor specifică în abuzuri. Martorele au relatat cum Binz selecta în mod arbitrar prizonierelor pentru pedepse exemplare, cum supraveghea personal biciuirile și cum simpla ei prezență paraliza de frică viața internă a lagărului. O martoră poloneză a povestit cum Binz își dresa câinele să atace prizonierelor, descriind un incident în care o femeie epuizată a fost literalmente sfâșiată de animal la ordinul direct al supraveghetoarei. O altă martoră a vorbit despre orele nesfârșite de stat în picioare la apel, în care orice mișcare era pedepsită cu brutalitate. Multe au relatat despre bătăi aplicate de Binz în mod direct, adesea până la moartea victimei. Deosebit de șocante au fost mărturiile despre Bunker, centrul de pedepse unde Binz supraveghea personal torturile.
Prizonierelor le erau smulse hainele, erau legate de bănci pentru biciuire și flagelate metodic, deseori până la pierderea cunoștinței. Mai multe martori au confirmat că Binns nu doar comanda aceste pedepse, ci le executa adesea cu mâna ei, manifestând o cruzime deosebită față de cele care manifestau frică sau slăbiciune. O supraviețuitoare a povestit cum Binns alegea cele mai slabe femei pentru pedepse, bucurându-se în mod vizibil de teroarea provocată. O altă martoră a descris cum Binns și Browning priveau torturile ca pe un spectacol, râzând în timp ce prizonierelor sufereau pedepse brutale. Mărturiile dezvăluiau nu doar participarea directă a lui Binns la atrocități, ci și satisfacția pe care părea să o obțină din provocarea suferinței. Mărturiile detaliau de asemenea participarea activă a lui Binns la selecțiile pentru camerele de gaz instalate la Ravensbrück în ultimele luni de funcționare ale lagărului. Cu o răceală clinică, ea decidea cine mai trăia o zi și cine urma să fie executat, bazându-se pe criterii arbitrare care reflectau adesea antipatiile ei personale, mai degrabă decât capacitatea de muncă a deținutei. Pe parcursul procesului, atitudinea lui Binns a reflectat aceeași răceală care îi caracterizase comportamentul în Ravensbrück. Fără a arăta remușcare sau emoție vizibilă, s-a limitat la a nega cele mai grave acuzații. A recunoscut că a pălmuit sau lovit ocazional deținute indisciplinate, dar a respins orice responsabilitate pentru morți sau torturi sistematice. Strategia ei de apărare urma modelul utilizat de mulți inculpați în procesele pentru crime de război: minimizarea rolului, negarea cunoașterii celor mai atroce aspecte ale sistemului și prezentarea sa ca o simplă rotiță fără autoritate reală de a contesta ordinele. Cu toate acestea, mărturiile au demonstrat fără echivoc că nu doar ocupa o poziție de autoritate considerabilă, ci își exercita puterea cu inițiativă personală și cruzime extremă. Când procurorul a întrebat-o dacă considera adecvat tratamentul brutal aplicat deținutelor, Binns a răspuns cu indiferență că preferau asta decât să fie lipsite de mâncare. Această declarație, mai mult decât orice altă mărturie, a scos la iveală distorsiunea morală care le permitea făptuitorilor să justifice atrocitățile ca acte de rutină necesare pentru menținerea ordinii. Apărarea a încercat să o prezinte pe Binns ca o funcționară care executa ordinele într-un sistem unde refuzul ar fi însemnat consecințe grave. A argumentat că nu se putea aștepta de la o tânără cu educație limitată să conteste politicile stabilite de superiorii ei și că condițiile extreme ale războiului au distorsionat standardele normale de comportament. Cu toate acestea, mărturiile au demonstrat clar că ea nu doar executa ordine, ci își depășea responsabilitățile oficiale, dând dovadă de inițiativă personală în aplicarea cruzimii. Pe 3 februarie 1947, după deliberări exhaustive, tribunalul și-a anunțat verdictul. Dorothea Binns a fost declarată vinovată de crime împotriva umanității. Împreună cu alți 10 inculpați, printre care Johann Schwarzhuber, ofițer SS, Carmen Mori, capo, Vera Salvequart, farmacistă în lagăr, și alte supraveghetoare precum Greta Bösel și Elisabeth Marshall, a primit pedeapsa capitală. Sentința a reflectat gravitatea crimelor comise și transmitea un mesaj clar. Cei care au participat activ la atrocități, indiferent de rang sau gen, urmau să răspundă pe deplin. Tribunalul a respins argumentul "am urmat ordinele", stabilind că participarea la crime împotriva umanității reprezintă responsabilitate personală, fără ca ordinele superioare să poată constitui o justificare. Avocatul ei a depus o cerere de clemență invocând tinerețea și influența indoctrinării naziste, dar aceasta a fost respinsă. La 31 martie 1947, comandantul șef, mareșalul Bernard Montgomery, comandantul armatei britanice de pe Rin, a confirmat definitiv sentința. S-a decis executarea pedepsei cu moartea. Această decizie nu a afectat calmul aparent al lui Binns, însă, la câteva ore după ce s-a întors în celulă, a luat o decizie disperată. A încercat să-și taie venele cu un obiect ascuțit pe care l-ascunsese pentru a evita rușinea spânzurării. Acest ultim gest arăta că, dincolo de masca indiferenței,
Ea era conștientă pe deplin de gravitatea crimelor comise și se temea de pedeapsa ce urma să vină. Soldații britanici, alertați de zgomote neobișnuite, au intervenit rapid. Au găsit-o pe Binns într-o stare de sângerare abundentă, dar încă conștientă. Personalul medical al închisorii i-a oprit hemoragia și i-a stabilizat starea. Încercarea ei de a scăpa de justiție a eșuat. După recuperare, Binns a fost pusă sub strictă supraveghere. Autoritățile britanice erau hotărâte să o confrunte cu justiția de care fugise ani la rând. Data execuției a fost stabilită pentru 2 mai 1947, la aproape exact 2 ani de la eliberarea lagărului Ravensbrück. Cu câteva săptămâni înainte de execuție, Binns a fost transferată în închisoarea din Hameln, landul Saxonia Inferioară. Această închisoare fusese folosită de autoritățile britanice pentru executarea criminalilor de război naziști. Acolo se aflau și alți călăi din lagărele de concentrare, inclusiv femei gardieni din Ravensbrück, care își așteptau execuția. Execuția a fost realizată de Albert Pierrepoint, călăul oficial al Regatului Unit. El a fost responsabil pentru executarea unui număr mare de criminali de război naziști, printre care măcelarul din Bergen-Belsen, Josef Kramer și Irma Grese. Reputația sa se baza pe eficiență și profesionalism, urmărind ca moartea să fie rapidă și cu suferință minimă. Pe 2 mai 1947, la ora 9:01 dimineața, Dorothea Binns a fost condusă în camera de execuție. Purta haine simple oferite de închisoare și era însoțită de gardieni. Potrivit martorilor, și-a menținut calmul până la capăt, nu a exprimat remușcare și nu a rostit ultimele cuvinte. Conform procedurii britanice, Pierrepoint i-a acoperit capul cu o glugă neagră și i-a legat frânghia în jurul gâtului. S-a utilizat metoda căderii lungi, care presupunea calcularea înălțimii de cădere în funcție de greutatea condamnatului, pentru a rupe gâtul și a produce moarte instantanee. Când podeaua s-a deschis sub picioarele ei, corpul lui Binns a căzut, iar frânghia s-a întins cu putere. Moartea a fost instantanee. Viața femeii care semănase teroare în Ravensbrück timp de ani de zile s-a încheiat astfel. Avea doar 27 de ani. După constatarea decesului de către medic, trupul a fost coborât din spânzurătoare și pus într-un sicriu simplu. La fel ca în cazul altor criminali de război, cadavrul nu a fost returnat familiei, ci a fost îngropat anonim în incinta închisorii. Nu s-a ținut nicio înmormântare, niciun serviciu de comemorare. Execuția a fost consemnată oficial ca un act de justiție realizat în cadrul unui proces legal. O moștenire blestemată, memoria Ravensbrück. Execuția Dorotheei Binns a fost un act de justiție, dar nu a fost suficientă pentru a compensa amploarea crimelor comise la Ravensbrück. Moartea ei nu a putut răscumpăra suferințele a mii de victime, însă a reprezentat un pas necesar în procesul de asumare a responsabilității post-Holocaust. Spre deosebire de Auschwitz sau Dachau, Ravensbrück a rămas relativ necunoscut în memoria colectivă a Holocaustului. Totuși, importanța sa istorică este incontestabilă. A fost principalul lagăr nazist destinat exclusiv femeilor, evidențiind aspectele specifice ale persecuției în funcție de gen. Pe parcursul celor 6 ani de existență, aproximativ 132.000 de femei din peste 20 de țări au trecut prin acest lagăr. Polonia, Uniunea Sovietică, Germania și Franța au fost principalele țări de origine ale deținutelor. Peste 92.000 de femei au murit din cauza condițiilor inumane, a muncii forțate, a experimentelor medicale, a execuțiilor directe sau în camerele de gazare instalate în ultima fază de funcționare a lagărului. După război, când Germania a fost divizată de puterile învingătoare, Ravensbrück s-a aflat în zona de ocupație sovietică, viitoarea RDG. În 1950 a fost înființat acolo un memorial național, dar narațiunea oficială era profund influențată de ideologia comunistă. Accentul era pus în principal pe prizonierii politici, în special comuniști, în timp ce alte grupuri de victime erau în mare parte neglijate. Reunificarea Germaniei în 1990
a permis o abordare mai cuprinzătoare a istoriei acestui lagăr. În 1993 a fost inaugurat un nou muzeu memorial cu scopul de a recunoaște diversitatea victimelor și de a integra Ravensbrück în sistemul general al lagărelor naziste. Astăzi, memorialul Ravensbrück cuprinde expoziții permanente, un centru de documentare, spații de comemorare și facilități educaționale dedicate diverselor aspecte ale istoriei lagărului. O parte din clădirile originale, barăci, buncăr de pedeapsă, crematoriu, au fost păstrate ca dovezi fizice ale suferinței îndurate acolo. Moștenirea lăsată de Binz și alte femei criminale a determinat o reevaluare profundă a rolului femeilor în regimul nazist. Timp de decenii, narațiunea dominantă a prezentat femeile fie ca victime pasive, fie, în cel mai bun caz, ca observatoare. Istoria gardienelor precum Binz contrazice această simplificare, arătând că femeile au fost de asemenea participante active la atrocități. Această realitate a dus la o regândire a concepțiilor tradiționale despre gen și violență. Contrar ideii că natura feminină exclude cruzimea extremă, unele femei care au avut putere în cadrul sistemului de lagăre au manifestat același sadism ca și bărbații. Studierea acestor persoane ne adâncește înțelegerea mecanismelor violenței colective, despre cum regimurile totalitare pot mobiliza indivizi de toate genurile pentru a implementa politici genocidare. Supraviețuitoarele din Ravensbrück au jucat un rol crucial în păstrarea memoriei lagărului. Organizații precum Comitetul Internațional Ravensbrück, format din foste prizonieri, au muncit neobosit pentru a documenta ceea ce s-a întâmplat și a onora pe cei care nu au supraviețuit. Prin mărturii, memorii și activism, aceste femei au asigurat că Ravensbrück nu va fi uitat. Literatura testimonială a fost deosebit de importantă. Lucrări precum Ravensbrück, Iadul femeilor, de Montserrat Roig, bazată pe mărturii ale supraviețuitoarelor spaniole, sau Fumul de la Birkenau, de Liana Milu, care include experiențe din Ravensbrück, au dat voce victimelor și au contribuit la înțelegerea publică a lagărului. Impactul Ravensbrück asupra memoriei colective se reflectă și în expresii artistice. Sculpturi precum Purtătoarea, de Will Lammert, instalată în memorial, reprezintă solidaritatea dintre prizonieri ca formă de rezistență. Lucrări literare, muzicale și cinematografice inspirate din experiențele supraviețuitoarelor continuă să apară, menținând vie memoria lagărului pentru noile generații. Cercetările academice despre Ravensbrück au cunoscut o creștere semnificativă în ultimele decenii. Istorice precum Germaine Tillion, ea însăși supraviețuitoare a lagărului, au pus bazele unor studii mai ample. Lucrări precum Ravensbrück, Life and Death in Hitler's Concentration Camp for Women de Sarah Helm au oferit analize detaliate, bazate pe arhive anterior inaccesibile și mărturii ale ultimelor supraviețuitoare. Figura Dorotei Binz a fost obiectul unor studii specifice în cadrul analizelor despre autorii ai Holocaustului. Cazul ei exemplifică modul în care persoane obișnuite pot fi transformate în executanți ai atrocităților în anumite condiții sociale, politice și instituționale. Această înțelegere este esențială pentru a identifica și preveni dinamici similare în contexte contemporane. Procesul și execuția lui Binz și a altor autori din Ravensbrück au stabilit precedente importante pentru justiția internațională. Ele au stabilit că cei care participă la crime împotriva umanității, indiferent de rang sau gen, trebuie să răspundă personal. Acest principiu a informat dezvoltările ulterioare din dreptul internațional, inclusiv tribunalele pentru Rwanda și Iugoslavia și Curtea Penală Internațională. În domeniul educației, Ravensbrück ocupă astăzi un loc important în programele despre Holocaust. Vizitele școlare la memorial le permit elevilor să înțeleagă dimensiunile specifice de gen ale persecuției naziste și să reflecteze asupra unor teme precum conformismul, rezistența și responsabilitatea individuală în contexte de opresiune sistematică. Zidul națiunilor impresionant din cadrul memorialului prezintă plăci care indică țările de origine ale victimelor, simbolizând dimensiunea internațională a suferinței din Ravensbrück.
La ceremoniile anuale de comemorare, supraviețuitoarele, rudele victimelor și reprezentanții oficiali se reunesc pentru a onora memoria celor care și-au pierdut viața acolo. Chiar și la 75 de ani după eliberare, Ravensbrück continuă să ridice întrebări fundamentale despre natura umană. Cum poate o persoană aparent obișnuită să devină executant al cruzimii? Care sunt mecanismele sociale și psihologice care permit această transformare? Și cum putem noi, în societatea actuală, să identificăm și să combatem procese similare? Moștenirea Dorotei Binz și a Ravensbrückului nu este doar o întâmplare istorică, ci un subiect profund relevant pentru prezentul nostru. Într-o lume în care antisemitismul, xenofobia și autoritarismul reapar, amintirea acestor evenimente reprezintă un avertisment serios privind fragilitatea civilizației și nevoia de vigilență constantă pentru protejarea demnității umane. Istoria Ravensbrück ne amintește că drepturile omului și democrația nu sunt victorii garantate, ci realizări care necesită apărare activă. Drumul prin care o tânără germană obișnuită a ajuns simbolul unei cruzimi extreme demonstrează că intoleranța, fanatismul și dezumanizarea, dacă nu sunt combătute, pot conduce la violență sistematică.